revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre sindromul impostorului. Sunt convinsă că, într-un fel, mai mult sau mai puțin, ați luat la cunoștință despre ce înseamnă sindromul impostorului. Știu, cumva au apărut foarte multe fenomene psihologice, foarte multe încadrări în care ne trezim de multe ori că avem ceva sau nu avem, suntem curioși și vrem să aflăm despre ce este vorba. Ei bine, sindromul impostorului a fost descris ca acel sentiment de anxietate, o trăire prezentă, permanentă, de frică și de rușine, oarecum și de vinovăție, astfel încât să nu fim descoperiți că suntem impostori. În mod paradoxal, persoanele care trăiesc acest sindrom sunt cele competente și nu cele incompetente. Poate este paradoxal, poate nu. Pe de altă parte, am vrut astăzi să vorbim despre sindromul impostorului pentru că nu vreau doar să inventariez niște lucruri care există în literatura de ci mă interesează mai degrabă să avem o înțelegere și cunoaștere cât mai profundă asupra fenomenului. Pentru că în ceea ce privește sindromul impostorului, la prima vedere putem să spunem eu nu am așa ceva. Pe de altă parte, dacă intrăm un pic mai mult în profunzime și ne uităm la cum am fost educați și ne uităm la gândurile care ne trec prin minte atunci când avem o realizare, poate una pe care ne-am dorit-o, ne trece prin gând că poate nu suntem atât de buni pe cât avem acel titlu sau acel certificat. Ei bine, în realitate chiar acela este sindromul impostorului. Sindromul impostorului este exact ce este cumva specific și foarte întâlnit în populația României. Acest nu merit. Sunt și persoane care consideră că merită pe nedrept. Adică sunt și categoria aceea despre care am vorbit de mult mai multe ori în zona de personalități dizarmonice, de psihopatii, care ei stau foarte bine cu stima de sine și consideră că lor li se cuvine totul, chiar fără a face nimic pentru acest lucru. Însă, sunt și oameni cu adevărat competenți, sunt și oameni care muncesc enorm de mult și totuși nu reușesc să aibă un succes pe nivelul muncilor și mai mult decât atât, atunci când îl au, nu simt că îl merită. Pentru că în această dinamică avem în vedere iubirea de sine. Trebuie să știu că merit. Munca mea este răsplătită conform cu standardele și conform cu obiectivele pe care mi le-am propus. Și aici intervine partea oarecum înșelătoare. Pentru că oamenii care suferă de sindromul impostorului sau care sunt predispuși să trăiască acest sindrom, ei nu își pun obiective proprii. Ei întotdeauna își pun obiective pentru ceilalți. Ca să fiu mai specifică un pic, să nu fiu prea generală, este vorba despre acei copii cu minți, deveniți adulți, cărora li s-a spus în copilărie: tu degeaba faci, ești prea prost sau prea proastă ca să te descurci, tu nu o să reușești nimic în viață, tu nu o să ajungi niciodată cineva, ești incapabil sau incapabilă să faci un lucru sau altul. Ia uite, colegii tăi pot să aibă note mari, tu nu ești în stare. Toată lumea, toți copiii vecinilor pot să facă ceva, tu nu. Adică, acolo unde un părinte a denigrat, a umilit,
a jignit, a fost prea dur, prea rigid, s-a erijat într-un rol de superioritate la nivelul la care copilul n-ar fi niciodată capabil să se ridice la nivelul așteptărilor sale. A criticat tot timpul, a insistat tot timpul pe relația de dominare și putere față de toți ceilalți membri ai familiei. Poate, într-o familie cu mai mulți copii, a avut unul preferat și i-a cerut și l-a validat doar pe acela, iar ceilalți au rămas în umbră și i-a comparat între ei, dându-l mereu model. Acolo se naște acest sindrom al impostorului. Pentru că nu este ca și cum persoana nu știe că muncește foarte mult. De cele mai multe ori muncește până la epuizare. De cele mai multe ori nu își permite să aibă relaxare sau mulțumire. În timp ce o persoană normală s-ar duce, după ce a câștigat un examen sau un concurs, s-ar duce să sărbătorească cu prietenii, să se laude, să spună ceva, să facă ceva, să sărbătorească, adică se bucură, merită, simte că a câștigat pe munca proprie și că îi crește stima de sine și valoarea. O persoană care suferă de sindromul impostorului va considera că a avut noroc, că s-au aliniat planetele, că a fost o șansă, că cineva a făcut ceva, că ceilalți competitori au greșit în ultimul moment cu ceva. Adică niciodată o astfel de persoană nu va spune: am muncit foarte mult, merit acest premiu, acest job, acest rol, acest titlu. Va crede în permanență că nu merită, că n-a muncit destul, că nu s-a sacrificat destul, că nu este în stare să aibă un astfel de premiu. Și totuși îl are. Iar faptul că îl are îi creează disconfort, îi creează anxietate. Îl are nu pentru că și-a dorit să-l aibă, îl are pentru că a simțit nevoia să demonstreze că nu este incapabil. În foarte multe familii, acolo unde există un părinte dominant care simte nevoia să-i facă pe ceilalți să se simtă mici sau strategia de educație a părinților include: noi suntem părinți, voi sunteți copii, nu știți, nu înțelegeți, n-aveți drepturi, noi suntem părinți, decidem tot, nu vă spunem vouă nimic. Se creează această atitudine ca și cum, în permanență, copilul devenit adult față de alți adulți pe care îi creditează ca și competenți sau figuri de autoritate paternale, șeful, superiorul, o persoană pe care o admiră, oricine poate deveni figură de autoritate și automat investită într-un rol parental. Față de această figură se va raporta în inferioritate. Va trăi acest sentiment, acest sindrom al impostorului. Se numește sindrom pentru că nu este un simplu sentiment. Sunt mai multe cumulate. Sunt și sentimente, și emoții, și gânduri, și comportamente. Este un ansamblu care conduce către un singur rezultat. Per total, persoana care trăiește sindromul impostorului are succes mult mai mult decât ceilalți oameni, pentru că niciodată nu e mulțumită. Tot timpul se autocritică, tot timpul spune că a fost o eroare și că trebuie să facă mai mult și să muncească mai mult. Tot timpul își pune obiective din a-i mulțumi și a-i face mândri pe ceilalți, dar nu păstrează pentru sine nimic.
Știu că ați auzit în viața dumneavoastră de mai multe ori, nu doar o dată, persoane care spun: mulțumirea mea, fericirea mea este dacă el sau ea e fericită. Dacă el sau ea e mândră de mine, dacă el sau ea e mulțumită cu ce avem. Aceste persoane trăiesc sindromul impostorului. Aceste persoane ajung să se teamă că nu sunt suficient de bune pentru titlurile pe care le au, să fie inconfortabile cu titlurile și cu rezultatele muncii pe care le au. Sunt foarte capabili și de obicei creditează pe ceilalți. Celălalt a muncit și își merită titlul. Dar eu, indiferent cât de mult muncesc, eu nu merit titlul. La mine a fost o conjunctură, un noroc, o greșeală poate. Dar la celălalt nu, niciodată. La celălalt, da, a muncit foarte mult. Indiferent dacă munca aceea chiar este reală sau nu. Vedeți, astfel, sindromul impostorului ajunge cumva să fie un mecanism de adaptare. Face față frustrărilor și în același timp produce și conduce către succes. Tocmai de aceea foarte mulți părinți care au făcut această eroare în educație, această greșeală gravă, să critique într-una chipurile pentru binele copilului, practic nu i-au dat nicio șansă copilului alta decât a fi mic, nesemnificativ, nedemn de iubire. În generația mai nouă, de obicei, răspunsul este că tânărul adolescent sau adultul tânăr refuză să mai facă ceva, că oricum n-are rost. Părintele deja crede că nu se poate. Dar pe aceia dintre tineri care se autostimulează și automotivează să iasă din această critică obsesivă, negativă, care nu se mai termină niciodată, ajung să facă acest sindrom al impostorului, ajung să tragă de ei până clachează, intră în burnout. Niciodată nu-i destul, niciodată nu este bine destul. Întotdeauna trebuie să fie mai mult. Desigur se naște un perfecționism, dar un perfecționism supus suferinței. Nu este un perfecționist care reușește și le ține pe toate la perfecțiune și este mulțumit cu acest lucru. Nu. Este un perfecționist care se străduie să le țină pe toate perfecte doar ca să scadă tensiunea aceea de a nu fi suficient de bun. Diferența dintre un copil a cărui educație este iubirea și încrederea în sine, copilul care este crescut pe critică este copilul care dezvoltă frustrare, furie. Dacă furia nu poate să o descarce pe părintele său în perioada de adolescență și individualizare, separare, rămâne captiv în această relație, rămâne blocat. Și aud de foarte multe ori părinți dominanți, puternici, care spun: vreau copilul meu să facă mai mult, dar nu face. Este blocat, este leneș, este neinteresat. Și-ar dori copiilor să fie mai activi, mai dinamici. Dar ei nu sunt. Și ei au sindromul impostorului, doar că pe parte pasivă, opoziționistă, negativă. La fel este și cu celebrul copil de aur. Părintele dominant este foarte încântat de unul dintre copii și îl susține și îl laudă și îl împinge de la spate în defavoarea celorlalți. Se naște
invidie, conflict, competiție între acest copil și ceilalți. Pentru că, teoretic, este măgulitor să fii copilul preferat. Pe de altă parte, se așteaptă de la tine lucruri pe care poți sau nu poți să le faci, sau nici măcar nu știi dacă poți să le faci. Dar ești obligat să le faci pentru că asta se așteaptă de la tine. Nu există opțiunea de a fi mai puțin decât perfect. Și ca să poată să fie perfect și să poată să ajungă la așteptările care i s-au impus, face foarte mult efort. Iar când atinge aceste obiective, părintele spune, era normal. Știam că o să fie așa. Practic, neagă toată munca, toată valoarea copilului într-un mod care ar trebui să fie o valorizare. Dar de fapt este o anulare a unei abilități sănătoase, determinarea, orientarea spre scop, munca în sine. Și atunci copilul ajunge să se gândească, dacă eu am muncit atât de mult și am ajuns undeva unde trebuia oricum să ajung și după cum o spune părintele meu trebuia să fie și simplu, asta înseamnă că e ceva în regulă cu mine. Că eu chiar m-am chinuit și atunci, chiar dacă am atins pragul acela, nu mă mai pot bucura de asta, pentru că înseamnă că nu-l merit. Da, ați înțeles bine. Ambii copii, și copilul de aur și copilul prin comparație mai slab sau incapabil, ambii ajung să trăiască sindromul impostorului atunci când fac ceva. Ei sunt copiii care au nevoie de validarea părintelui. Sunt copiii care n-au fost iubiți decât din minte, nu și din suflet. Sunt copiii care n-au fost învățați ce înseamnă iubirea sănătoasă și iubirea de sine, ci au fost învățați că trebuie să plătească un preț pentru a exista, pentru a avea dreptul de a exista. Copilul devenit adult, care trăiește sindromul impostorului, este copilul care toată viața s-a străduit să se facă văzut și apreciat de părintele său. Apreciat. Este multă suferință și multă dramă acolo în spate. Dacă este nevoie să sacrifice toată viața și să-și nege toată munca pe altarul recunoașterii părintelui sau măcar al mândriei părintelui, este foarte multă devalorizare de sine. Acest sindrom, deși după unele teorii este constructiv pentru că aduce foarte mult succes, persoana nu se oprește niciodată pentru că fiecare bătălie pe care o câștigă, fiecare rezultat bun pe care îl obține, nu îi aparține, întotdeauna merge din obiectiv în obiectiv, din mult în mai mult și în mai mult și niciodată nu se bucură și niciodată nu păstrează nimic pentru sine. Și teoretic asta ar fi constructiv pentru că aduce mai mult succes. Pe de altă parte am văzut prea mulți oameni în plan practic, în realitate, la noi în țară, care funcționând în acest sistem ajung în burnout, își pierd familiile, își pierd sănătatea, ajung să-și pierdă și mințile la un moment dat, dar trăiesc într-o enormă nefericire, într-o anxietate generalizată, într-o suferință cumplită, o tristețe
în care nu-și găsesc locul, pentru că toată viața au așteptat doar să li se spună măcar o dată: ești bine, sunt mândru de tine. Și pentru că nu s-a întâmplat, rămân captivi și sunt dispuși să tragă de ei, să muncească până se anulează, până ajung să nu mai poată, să colapseze. Doar ca cineva să le spună: ești bine, e ceea ce trebuie. Singura soluție, în plan real, este să învețe să se iubească pe sine. Să învețe să nu mai aștepte confirmarea și validarea celorlalți. Ne pasă de ceea ce cred ceilalți despre noi. Dar acești oameni sunt speriați de ceea ce vor crede ceilalți despre realizările lor. Se tem că vor fi respinși pentru că muncesc, pentru că au rezultate. De multe ori renunță la rezultatele lor pentru alții, numai ca să nu îi deranjeze pe ceilalți. Din punctul meu de vedere, sunt vieți sacrificate. Suferința am văzut-o la ei și nu-mi doresc să o văd la nimeni, pentru că se adună în ani, se fixează cu fiecare critică, cu fiecare respingere, cu fiecare lucru care nu a fost semnalizat ca bun. Și se fixează într-o enormă nefericire și suferință care, la rândul ei, se perpetuează și asupra copiilor lor. Vestea bună este că există rezolvare. Necesită muncă, necesită foarte multă răbdare și necesită ca acel copil mic care a fost respins și criticat să vrea să crească și să-și dorească să fie fericit. Dar de putut se poate. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.